Et on écoute également les impressions de Nabil. Nehéz lesz ezt a szintet tartani, de meg fogjuk próbálni. Mert hogy ez az erő az, ami azt követően a véleménynyilvánítást. Меня уже везде знают много. И именно приглашают. Voluntari. Echipa din Ilfov s-a autodepășit și dacă în anii trecuți lupta pentru rămânerea în Liga 1, acum trupa lui Liviu Ciobotariu este revelația de pe locul 3 cu 37. Nu a ajutat foarte mult, iar Lei din Bănină sunt avea pe locul 5 cu 32 de puncte. O surpriză plăcută putea veni din partea celor de la Sefși, o echipă. De demult, poate? Contribuția ta, Bianca Purtărea, la videoclipul piesei. Am filmat într-o zonă extraordinar de frumoasă în Munții României. Campare dolejeme, jako poslední lehce promíchneme a máme extraordinar de frumoasă pe care am și botezat-o Lili. všechny rekordy. Že úspěch každého výrobku zajišťuje vedle jeho kvality také dobrý marketing je známá věc. Už jsme se zmínili o tom. I programmi di Radio 1 proseguono ora a diffusione locale con il giornale radio trasmesso dalle sedi regionali della RAI. Rádio Devín. Rozhlas a televízia Slovenska uvádza druhú časť čítania na pokračovanie z knihy Josefa Conrada Srdce temnoty. Tomáš Hudko. Câștigat în locul pe prima scenă a fotbalului românesc, formația giuleșteană evoluează în noul sezon al Ligii 1 după ce a retrogradat neaminte în Casa Liga 1. Giuleștenii au reușit să-și întărească lotul prin câteva mutări importante, în frunte cu readucerea ianuarie 2022, iar lupta în acest sistem play-off, play-out se va încinge cu siguranță. Perspectiva, în Casa Liga 1 se va introduce și sistemul VAR și atunci să te ții dans. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون. És ezen kívül mi ide a Rossicska Egyesületben ideszünk a táncokat. San Carlo, San Paolo e al Lab di Trenno e a Cinisello Balsamo davanti al Bassini. Mattinata difficile anche per gli ospedali di Lecco e Merate per via però. Začíná poslední díl našeho cyklu o písničkách z autorské dílny S+U, tedy Svěrák a Uhlíř. Už jsme vám představili jejich největší hity, písničky ze samých počátků. léto před sebou. Holci přejou, ať moc rychle dny neutíkají. Začal som pod stromami rozoznávať lesk očí. Potom som sa pozrel dolu a zbadal som pri svojej ruke tvár. L'om Rani, dar apoi a încasat 3 goluri în 20 de minute pe sinteticul din Cu trei fundași centrali știam forța. Közeledik a karácsony, hogyan készülnek a karácsonyra? A szlovák önkormányzat a Rossicskával együtt minden évben And I'm about to select one of the 9 flavours and I'm going to eat it live on air. There is somebody standing by from Health and Safety and there's another person behind me. Van egy asszony,
annak van egy göndörhajó leánya. Székelyföld hangja. A világon mindig és mindenhol. Csak internet legyen. Marosvásárhelyi-rádió.ro. Tu-i dai mingea și zici, îi deschizi ușa lui unul să intre în casă și zici, intră-bă și am Rolex-ul de aici, ia-l la un hoț. Alexandra Ungureanu, dacă n-am fi împreună, Alexandra Ungureanu, născută în 28. Негативных эмоций 43%. Так что отметы разные, но... Noua competiție lansată de UEFA. Adversari AZ Alkmaar, Jablonec și Randers. La prima vedere, șanse mari pentru locul al doilea.